Suflete drag și scump înainte lui Dumnezeu, fii sigur că ceea ce Dumnezeu promite poate să și împlinească. Chiar dacă trece un an din viața ta, chiar dacă trece o lună sau o zi, Dumnezeu ți-a promis în cuvântul Său că va fi mereu, mereu, mereu și mereu cu tine și nu te va lăsa. Încrede-te în El în fiecare zi, încrede-te în El în veci de veci. Apropie-te de El și El se va apropia de tine. Curățește-ți mâinile, curățește-ți inima și cheamă-L pe El dintr-o inimă curată. Pentru că Dumnezeu iubește curăția de inimă, Dumnezeu iubește ochii curați, mâinile care aleargă repede să facă bine, dar urăște picioarele care aleargă repede la rău. De asta nu face rău, alege binele și vei trăi, caută pacea și aleargă după ea. Încrede-te în Dumnezeu și Dumnezeu poate să te binecuvânteze nespus de mult. Rămâi în El, cu El, pe brațul Său, rămâi în promisiunile Lui, în cuvântul Lui. Binecuvântat să fie numele Lui în veci de veci de veci. Pentru că El a creat cerul, El a creat pământul, El te-a creat pe tine, a creat orice om. Mulțumește pentru creația sa, dă-i slavă pentru tot ce a creat. Și, foarte important, nu jigni creația lui Dumnezeu. Vorbește plin de blândețe și fii plin de dragoste. Pentru că așa s-a arătat și Dumnezeu față de tine, plin de dragoste, prin Iisus Hristos, Fiul Său, care a murit și și-o dat viața pentru noi la cruce, ca fiecare să primim și să avem în dar mântuire, vindecare, salvare, putere. De asta, în orice lucru, aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu, prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Rămâneți aproape de El și El va fi cu voi și El va fi în voi, pentru că asta ne-a promis. El ne-a promis un mângâietor, ne-a promis Duhul Său cel Sfânt. Amin, amin, aleluia, în veci de veci de veci, slăvit fie numele Său. Amin.